Salut Rapid și bine ați venit la primul vlog zi de meci din 2023. Pumnul strâns a Rapid. Salutare Rapidiști, doar ce am ajuns și noi la stadion. Este ora 5:20. Încep să vină voluntari unul câte unul. Și hai să facem un tur. Afară a început să plouă puțin, să sperăm că nu va afecta prezența spectatorilor la meci. Vom merge acum să facem o vizită și la fan shop-ul deschis acum câteva săptămâni și să vedem ce produse sunt, să-i cunoaștem pe băieții de acolo. Veniți aici la fan shop-ul fizic de la stadion, vă așteaptă un domn foarte, foarte drăguț, gata oricând să vă ajute. Salutare! Mult succes voluntarilor! Fac o treabă foarte bună! Salut, George! Salut, salut! Când ai devenit rapidist? Cum s-a întâmplat minunea asta? În 2003, când am câștigat campionatul, toată lumea la mine la școală era ținea cu Steaua. Eu am vrut să fiu mai special. Am intrat pe teletext, am văzut Rapidul pe primul loc și în momentul ăla am început cu Rapidul. Și de atunci m-am dus așa, până am ajuns să mă și bat pentru treaba asta cu toată lumea. Salut, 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 Cătălin! Funny. Umblu cu Funny mereu după mine. Cu ei vin la meci. Dacă ar fi un eveniment din istoria Rapidului, nu pe care ai trăit-o tu, așa, din trecut, care ar fi aia pe care ai pune așa în ramă, să zic? Cel mai dureros eveniment din istoria trăită alături de Rapid a fost meciul cu Steaua, din perioada UE Fantastică. Dar cel mai bucuros moment, cred că a fost cu Hamburg, când am câștigat. Aia m-a uns pe suflet, când a dat Nico gol de la 35 de metri, când a dat Mugurel cu călcuiul, fantezie. Astea sunt, cred că, cele mai adânci, rădăcinate momente. Și dacă ar fi să transmiți un mesaj jucătorilor, care ar fi el? Să lupte pe teren, cum e celebra vorbă, lupt pe teren, mor pe teren, să dea tot ce au mai bun, pentru că au șansa să intre în istorie, în istoria clubului, mai ales că anul ăsta am primit 100 de ani și dacă am câștigat campionatul, eu încă n-am prins un campionat în calitate de rapidist, sunt de 20 de ani rapidist și încă n-am prins un campionat, ce era atunci în 2003, na, nu înțelegeam eu ce se întâmplă, eram și mai mic, dar îmi doresc și eu să văd un campionat, să câștigăm un campionat și le transmit jucătorilor că e momentul să intrăm în istorie. Și un mesaj pentru voluntarii rapidiști?
Faceți o treabă extraordinară, vă mulțumim că ne sunteți alături de fiecare dată. Eu prin voi descoper foarte multe informații, văd foarte multe lucruri, ne ajutați foarte mult aici la stadion, sunteți mereu activ și cred că în sângele vostru, în venele voastre, e sânge rapidist pur. Hai rapidu! Salut, Cătălin! Salut, salut, domnule! Care a fost momentul în care tu ai zis, băi, gata, ne ia sunt rapid? În primul rând vreau să salut pe toți cei care se uită la noi acum. Nu știu exact ce v-a zis George Tănase, pentru că știu că i-ați luat și lui interviu înainte să-mi luați mie, dar eu când eram mic, se făceau din capacele de la sticlele de suc, se făceau niște... se făceau un fel de breloc. Și fiind multe cu albastru și cu roșu, toți își făceau cu steaua, de exemplu, și țineau mulți de pe stradă la mine cu steaua. Dar eu am fost la meci cu vecinul meu, cu domnul Mirea, care intra pe stadion cu o ambulanță. Avea un brec alb de ăsta vechi și avea puse două fruci de alea roșii pe mașină, cea de la ambulanță, avea nu știu ce legitimații și intra chiar lângă teren. De acolo vedeam uneori meciurile. Și bineînțeles și din tribuna de la zero.
Cele mai frumoase momente ale mele pe Giulești a fost în momentul în care am câștigat campionatul, în momentul în care au câștigat cupa și la meciurile foarte importante de câștigau, mai ales cu rivalele din București, dar și din țară. Dacă ar fi să transmiți un mesaj jucătorilor, care ar fi ăla? Dacă ar fi să transmit un mesaj jucătorilor, nu știu ce aș putea să le transmit, pentru că jucătorii de câte ori, jucătorii care vin la Rapid sunt foarte motivați de galerie și simt atât de mult, nu știu cum să numesc, iubirea asta primită de acolo din galerie, încât nici nu trebuie să mai motivez eu cu nimic. Sunt ei suficient de motivați de galerie care merită tot respectul. Și respect și jucătorilor care își dau sufletul pentru Rapid. Adică te mai smardoiești cu copiii? Zi-mă, te mai smardoiești cu copiii? Că așa zicea, a? Că tu stai pe acolo și te smardoiești cu copiii. El de asta vine la studiu. Ăla mic ți-a zis? Ăla mic? Tu mă, da, mă, zic. Ăla, da, 33 de ani. Tu vii aici și te smardoiești cu copiii. Am foarte multe povești legate de participarea mea la meciuri, să zic, atât din galerii cât și din tribună. Am văzut o jumătate de repriză cu Steaua, se numea pe atunci, din balena cu jandarmeriei. A fost foarte interesant, dar poate cu altă ocazie să vă povestesc mai multe. Dar acum vă las că trebuie să mă duc să-l hrănesc pe George, că e nemâncat. Ok, și un mesaj pentru noi, pentru voluntarii rapidiști, te rog. Băi, felicitări pentru tot ceea ce faceți, țineți tot așa, sunteți superbi și minunați. Felicitări, vă pup! Mulțumim! Rapid Sepsi 3-0 după un meci extraordinar făcut de băieții noștri. O primă repriză inimaginabilă după revenirea din vacanță. Le mulțumim băieților pentru meciul pe care l-au făcut și la următorul meci să plusăm. Năstase! Hai că nu pot să arăt! Vezi că-ți las asta, jos! Ai auzit? Arealu! Și cu cine, mă? Victorie! Încă se arătă de către el! Luni! Avadu Rapidu! Avadu Rapidu! Hai, Rapid! Please subscribe, like and follow the page.